Puntea dintre tine și mine a rămas o șoaptă în adierea caldă a iubirii. Puntea dintre tine și mine valsează la fiecare gând, la fiecare tumult în noapte. A rămas aceeași, chiar dacă durerile nărăvașe ne-au învăluit în umbră. Puntea dintre tine și mine nu există decât în visul meu de nu fără îndrăgostit, purtat pe lacrima iubirii. Simt vraja ta în jurul și ochii calzi de mângâieri. Aștept sărutul tău nostalgic ce-mi scaldă trupul în văpăi. Cuvântul tău e magic și vremea le răsfrânge. Iubiri ne împresoară în timpul ce se scurge. Ia-mă cu tine în nesfârșitul albastru și poartă-mă pe aripi umbrite de dor. În tine mă voi simți adiere și nimfă voi fi în zbor. Ia-mă cu tine în strop de soare risipiți în asfințit, într-o albastră mângâiere te voi regăsi, dor neîmplinit. Dacă ai fi știut să te oprești o clipă, să-mi privești sufletul, inima mea ți-ar fi scris sângerând numele sfințit pe bolta cerească, așteptând iubirea ta. Răcorile din jurul tău ne-au îndepărtat, iar eu am continuat în nebunia mea să cred că va veni o vreme a împăcării, a împlinirii, a înfrățirii, crezând că-ți pot câștiga dragostea. Încerc să pătrund în gândul tău, să te desprind din tenebre, să știu unde te pot ajuta, alungându-ți umbrele. Nisipul mișcător mă face să cred că în curând nu ne vom mai zări, fiind cufundați în adâncuri. Mă înfior
și nu vreau să întâlnesc clipa când vom fi desprinși de tot ceea ce ne leagă. Dragostea nu poate fi o afacere, așa cum indiferența nu poate fi iubire. Suferim în fiecare zi, plătind un preț mult prea mare, pentru că suntem încăpățânați și credem încă în iubire. E greu să iubești când speranțele sunt spulberate de florile fragede și mândre, de minciunile ascunse în învelișuri albastre, numai pentru paradă și visuri. E greu să iubești când sinceritatea pare ofilită și fiecare clipă îți pare otrăvită de miere artificială, de chipul surzător, de promisiuni deșarte. Iubești și speri. Speri și iubești, până când simți că pământul devine mișcător, că iubirea se clatină, transpiră și lasă rouă petalelor de floare. Dezamăgirea te împresoară și te ascunzi tăcut în camera obscură pentru a medita dacă merită să fii fericit sau trebuie să pleci dezamăgit de atâta nefericire pe alte tărâmuri.